Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog. Eu sunt Căpămale 790 și astăzi mi-am luat noua mașinuță. Wow, de ce tare rău! Este vorba de un Range Rover SUV. M-am gândit la el. A fost cu bani. Adică nu. A fost cu bani, dar mi-a dat-o cineva. Adică mi-a dat-o cineva. Gabi. Și puteți să-l căutați pe TikTok, Gabi, Gâbi, KPM 79. Și da, dați follow la el și e tare mașina. Încă e nouă, am tunat-o, adică de fapt are 926 HP, are 117 CP, 117 CP, merge bine, are roți off-road, are la HD, are 1000 fix, wow, și e superbă, e tare rău. Wow! 18 Alex, e superbă, n-am ce să zic de ea. Poliția. Da, e tare rău, n-am ce să zic. Da, e tare rău. Da. Da. N-am ce să zic. Da, e foarte tare. Bine, mă gândeam să-i pun mai mult HP de ăla de 400.000. Da, na. Da. Chiar e bunicică mașinuța. Da, deci, da. Cred că până acum s-a încheiat și vlogul. O punem în premieră. Și nu uitați să dați like, subscribe și share, că mă avantează mult aici la